Sfânta Maria Magdalena, acea femeie mironosită, din care Hristos a scos 7 demoni, către diavoli, cea care a spălat cu părul capului ei picioarele Mântuitorului și aceia care o știau au început imediat să vocifereze că acesta, dar știi ce fel de femeie este, n-ar lăsa să-i spere picioare, că este păcătoasă. Și zice, Simone, am să spun ceva. Și întreabă după ce dă pilda aceea, cine iubește? Cine crede că iubește mai mult? Și el zice, cel căruia i s-a iertat mai mult. Așa, mai o de exemplu pe Sfânta Maria Magdalena. Am intrat în casa asta, mai nu mi-ai dat. Apă pe picioare, cu apă nu mi-ai spălat picioarele. De aceea zice că cine iubește mult, mult îi se iartă. Dar spune cum Dumnezeu a intrat și a ascultat-o împăratul. Și întreabă atunci, bine, bine, ce aduci tu ca mărturie ca eu să te cred pe tine? Te cred. Da? Și ea atunci avea temerinde, o nume. Ce putea să spune ea, argumentul suprem, care să întărească cuvintele ei? Hristos a înviat. Ea a spus că Hristos a înviat, oul în mâna ei s-a făcut roșu. O să vedem această scenă cu ea în fața împăratului, sus în biserică când vom ajunge. Sfânta Maria Magdalena, în fața împăratului. Știți că, spune de a fost